Investiție frumoasă, câteva sute de mii. Opulență de-aia mare și talentul mai vari. Nu s-a pomenit așa nici la regii din palate. Pe mine mă trezește doar un ceas cu diamante. Gagicile mele îmi știu numărul pe de rost, că poftele mi le fac cu orice cost. Turcia, Arabia, până Japonia, se simte balansul, toba și percuția. S-class, ăsta-i hazul S-class, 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 e balansul S-class.